Doamne, cât de creepy e. Aulu, mâncați-aș gura ta, ai auzit? Dă-i. Hai, dă-i primul, dă-i. Salutare tuturor și bine ați dat click la un nou adventure, un nou ATV vlog. Sunt aici cu Dan și cu ale noastre culori, să spunem așa. Ați văzut pe TikTok, am înroșit astea, să sperăm că îi plac. Foarte spart. Iar la mine am făcut portocaliu acolo sus, pentru că ATV-ul ăsta are tente de portocaliu. Două lumini jos de tot. Una acolo la mijloc, am legat și lumina aia, dar nu sunt mulțumit mai deloc, o să o schimbăm, punem ceva și mai și. Nu este destul de puternică și mergem să alimentăm înainte de a face ce v-au dorit inimale voastre, vlog de noapte. Tocmai de aceasta, tocmai din cauza asta îmi trebuiau lumina asta, nu știu să mai vorbesc. Hai să mergem să alimentăm. Stai mă, ușor, bă! Mamă, ce praf face, trebuie să stau oleacă aici. Și sunt foarte curios cum se va vedea LED barul ăsta noaptea, să sperăm că nu luminează foarte mult cu portocaliu. Am schimbat și manșoanele, adică ați văzut în vlogul anterior. Lăsăm să ia distanță că a făcut foarte mult praf. Și totodată aceasta este prima ieșire după delimitare. Și vreau să vă spun, deși ați văzut deja, bă, trage rău de tot, tatea. Wow, și-a plecat. Ia uite-l, tatea. Wow, be careful. Ce prof. N-am cum să vă arăt aici. I-am dat praf. Wow. Vai de capul meu cum ondulează asfaltul, băi, tată, bă. Mai, lică, mai oleu. Evident, suntem pe modul sport, cum v-a promis Goguchi, că nu mai e modul sport, o să stau. Numai așa vom exploata acest ATV-ul. Mamă. Fuge, tată, fuge bine rău de tot, pe cuvântul meu, dacă vă minte. Wow. Vai de capul meu. Haide, Gogule, haide! Ia uite cum se vede, uite. Nu mai are rost să mai vorbim despre viteză, top speed și astea, pentru că nu vă recomand să mergeți tare oricum cu ATV-urile, n-are rost. Lumina aia roșie. Interesant, arată bine. Să vedem dacă face și lumină. Hai. Roșul ăla nu prea ajută noaptea. Aici ușurel. ATV-urile nu sunt concepute să mergi tare cu ele. Nu sunt vehicule de stradă, să spun așa. Sunt foarte unsafe la viteze foarte mari. Bine, mă interesează să ia 60 repede. Și ia, tată. Ia. Bă, mă omoară, dar nu scup praful ăsta. LED barurile sunt de la XTC Lights. Uitați acum pe ecran. Și m-ați întrebat de foarte multe ori de unde. Am testat foarte multe firme. Iar de ei suntem cei mai mulțumiți. Dan la fel, are de la XTC Lights. Și numai de la XTC Lights am cumpărat și pentru Reșică și pentru Dan. Și acum pentru acest X10. Mai avem un LED bar cu DRL. Bine, mai sunt, mai avem mai multe, să știți. În cazul în care se întâmplă ceva, dar nu se întâmplă nimic, pentru că din ce știu eu acestea au garanție 3 ani. Eu n-am avut nevoie de garanție până acum. Dar important este că băieții de acolo sunt foarte, foarte de treabă. Aoleu, ce trage, tată! Hai să trăiți! Trăiți! Unde te-ai dus, bă, Dănuțule? Bă, ai dispărut așa, nu mai e prav, mai nimic. Ia uite, a și trecut gârla, mă. Unie, mă, unie. Uite-l, mă, pe băiat. Te-ai dus după colegul tău, bagă-te în față la tractor, că e o râpă mare, o gaură mare în față, cum s-a băgat. Bagă-te în față la tractor, pe aici. Acolo, așa? Da, e drum, ce te duc frumos. E drum, merg. Gata, tată, mulțumesc mult, băieți, aveți grijă. Hai să-l dau 4-4, dacă zici că e așa. Da. Mulțumesc! O zi frumoasă! Ia, mă, să vedem. Care e râpa tane?
Unde ești, Dănuțule? Ce-ai făcut, mă, bă? Ce-ai făcut, mă, pe acolo? O fi luat el bine și eu greșit? O fi adâncă rău aici? Uite-l! Mamă, luminează roșu, mâncați-și! Portocaliu! Dar nu-i problemă de război, e ok? Ia uite-l, bă! Mamă, mamă, mamă! Și cu doar patru! De bă, patru, doi! Nu e mă întreg la minte, mă, frate, n-ai ce să-i faci. Am uitat să dau 4-4. Dar nu era să mă opresc acolo, la jumatea drumului. Vai de cap, eu câta gaură avea acolo. Wow, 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 be careful, wow! Am luat frică o leagă de apă. Ați văzut bățul la vlogul ăla în care mi-a intrat bățul aici? De mi-a strâmbat tot și s-a apropiat de genunchi. Aparent, băieții au avut dreptate. Mulțumesc mult, băieți, apreciez. Doamne ajută! Rămânem pe 4? Rămânem. Oi de capul meu, tată. Mamă, ce trage, bă, toate mințile zilea. Vai de capul meu. Vă dați seama după ce schimb și evacuarea? Astăzi este sâmbătă, astăzi eram programat să facem evacuarea. Dănuțul, numai că n-a ajuns coletul, nu a ajuns evacuarea de unde am dat eu comandă, din păcate. Și încercăm miercuri să mergem la vampirul. Gata, ai și valiza. Ai și valiza, Doamne, în sfârșit. Vampirul care, by the way, știu că mulți știți, dar poate e lume nouă pe acest vlog, pe acest canal. La Vampiru am făcut softurile, delimitările și eu și Dan. Urmează să-i faci și lui Rărășică la ATV, așa mi-aș dori, să vedem dacă se poate. Și foarte mulți prieteni ai mei și-au făcut acolo. Toată lumea mulțumită, nu mai zic de ATV, oricât de mulțumite sunt. Dănuțule! Gata, și acum mergem încet, mi-am scos asta din sistem. Ia uite-l, tată, ia uite-l, tată! Ca ești suspensia lui. Ia uite, mă. Ia uite, mă, cât acal, bă. Hănuț, where are you? Ce supărată vine la mine. Să nu spui că te-am deranjat. Da, nu! Uite-l, mă. Wow! Se ridică grav rău de tot și H, să știți. Ia uite câta pisică, Doamne. Azur. Să rămână, v-a fugit oaia. Bună seara, să arăt mâinile. Dragele mele, nu mai sări acolo! Ha? Las-o ușor! Stai liniștit! Dacă pui frână, în mor! Doamne ferești! Cum o să încetinești acolo? V-am zis că nu-i întreg. Da, îl mănânc de viu, băi, îl mănânc, tată! Dănuți! Semnalizează el stânga, facă dreapta, dă-stea cu mine, că te mănânc. Am alimentat, băgat kerosene forte și în alu Dănuț, Liliana, dar și Georgiana. Și de-abia așteptăm să le rupem acum că mergem direct pe off-road. Hai să ne vedem de la off-road. Și am ajuns pe off-road. Ăsta e doar începutul. Pe aici se intră în pădure. Pe aici vom intra adânc în pădure să ne prindă noapte. Știu că vă plac foarte mult aceste vloguri. Dacă vreți să vină cât mai des ATV vloguri de noapte, pe timp de noapte, arătați-mi jos în comentarii un spam, una alta. Dănuț la fel pregătit și îi dăm. Sperăm să nu fie urși. Eu v-am zis că nu glumesc când vine vorba de urși. Ni s-a zis că au fost văzuți cel puțin 3 urși și mai măricei și unul micuț în zona asta. Și dacă se împute treaba pe românește, plecăm. Nu vrem să avem de-a face cu urși, vă dați seama. Așa am văzut, mai orice animal pe aici. Bine, vă dați seama, nu orice animal, dar sunt destui. Nu prea-mi plac, nu-mi place să ne certăm cu ei. Ulu. Mă rog, închidem aici, mergem mai spre pădure, că nu vreau să vă plictisesc cu drumul ăsta. Că nu e nimic fancy pe el. Bine, urmează o coborâre aici, hai să vă arăt cât de abrupte. Să faci asta de în ce în ce mai rău. Ah, nu, din contră, e mai bine, am mai pus nisip aici. Era jale, hai să mă dau 4-4 și eu. 4-4. Ne facem semne tot timpul.
cu viteza în care suntem, cu 4x4, cu toate. Acum am scut, nu-mi pasă de ce se întâmplă, nu-mi pasă dacă ating. Opa, așa, vă dați seama, vreau să-l văd așa, mai zgâriat, mai. Acum îmi place mie, mă, știți foarte bine că mi-o place, cu cât e mai zgâriat, cu atât e mai bine. Hai, ne vedem mai de față. Ne-am întors pe pădure, aici e intrarea, dar vorbeam de claxon. Auziți cum s-aude al meu? S-aude mai tare ăla acum, pentru că al meu avea o goarnă și a trebuit să o tai ca să stea... Și nu mai bine lăsai pe al original? Păi o să-l las, l-am păstrat, îți dai seama, nu l-am aruncat. Îl pun pe ăla la loc și dau comandă de altceva. Trebuie adaptat. Ceva de tren. Mi-a fost frică să nu dea radiator, frate. Mă rog, ia vedeți că am intrat în pădure. Ia vezi, Dane. Bă, ce să zic, nu te văd bine. Wow, wow, eram în râu, bă. Mai știu eu pe unul. După cum vedeți, afară este lumină, dar când intri în pădure, ia vedeți. Hai să recerem scuze. E bieznă. Ce tăte, cum se vede aici, că intrăm la night club. Lumini roșii, așa frumos. Ia, mă, de aici, adevărat. Uuu, a prins Danle barul, băi. Trebuie să-mi ridic și o leacă mai sus. Bine, mă, sincer, nu, să vedem așa urât. Dă-l naiba. Important e să vadă bine ziua. Arată bine, tată. Arată bine, rău de tot. Aolo. Aici n-aș pa rău de tot. Pentru că s-a făcut în ce în ce mai urât. Oh, oh, deja am luat crăci, firar, mama lor. Fuuu, ce emoție am avut acolo. Frumos, elegant cu ăsta. Stai să vin, dănuțule, stai aoleacă, așa că... Dar n-am luat frica în puii mei. Bă, ce-i? Salut! Salut! Bă, și am ochelarii aia, bă, acum am analizat că am ochelarii aia urâți. Urâți, mă rog, sunt frumoși foc, da? Sunt pentru zi, au tint. Ia uite aici, ia uite scutul ăsta. Ia uite scutul ăsta, tata. Hai, Georgiana! Hai, mă, Georgiana, dă-i! Wow! Mamă! A mers prea mult cu alu Gogu. Se pare că al meu nu mai are putere acum. E, nu că n-are de jos. El puterea așa are, adică când pleacă se duce. Mai greu până pleacă un pic. Unde mă duc, doamne? Ăăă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 ă
Mamă, cum am luat bățul ăla. Noi fi roburdufu. Topă 2, topă 2. Wow! E jale că nu văd cu ochelarii ăștia, nu știu mă ce, câteodată n-am minte. Trebuie să mă uit rapid, așa, că am luat bățul la frontal. Oh, oh, be careful aici. Îl simt, simt bățul sub mine. A luat-o bă stânga. Mă dați seama, lumea rea. Dar și inteligentă, ia uite, pe acolo trebuia. Ce fa, mă? Mamă, mamă, ce trage tată. Se face pielă dacă ne gânde dai la el. Ia să mă uit aici de băț. Se uleacă, dănuțule. O țâră, dănuțule. Am luat un băț așa, l-am văzut și am ales să intru în el. N-are nimic. Am intrat în el și nu văd cu ochelarii. Am uitat să-mi iau pe aia albi. Ia, vezi. Dar mama lor de crăci. Mergi cu grijă, te rog. Doar pat. Nu! Pe cuvânt, dar n-am frică, bă. Cu atâtea accidente. Da, bă, zic mereu, eu nu-mi usuc gura pentru nimic altceva decât pentru safety-ul nostru. Safety-ul celor care se dau cu ATV-ul, fraților. Trebuie să înțelegeți, casca este extrem de importantă. Chiar și la căzătura pe care am avut eu aia cu driftul, putea să fie mult mai rău, pentru că am dat cu capul de, m-am văzut stele verzi. Mă credeți că și acum mă gândesc la treaba aia. Dacă n-aveam, frate, casca, bine că ați văzut cu port. Încep să mă dau, ați văzut la ATV de ce în ce mai rău. Mai bine, mai tare, mai... Că na, delimitare. Te-ai dus, bă, nebunule, bă. Pe aici trebuie, băi, nebunule, bă. E destul de bine să calci pe unde a călcat cel din față, că e mai safe. Drumul părea la dreapta, dar iar n-a luat-o pe drum. Se simte ATV-ul ăsta excelent după delimitare, pe cuvântul meu. E monstru cu adevărat pentru off-road. Îmi place mult de tot cum trage și v-am zis o chestie care din nou mi s-a aprobat. Te ascultă ghidonul, frate. Unde ții ghidonul, acolo îți merge. Pe unde e... Aoleu! Nu vor nimic.
Așa, unde ai zis să merg acolo, merge la modelul mai vechi, anteriorul. Trebuie să ții destul de bine de ghidon, că altfel îți mai fuge așa din mâini. Ia uite cum se vede fara asta, adică sunt... Zici că stă la... Cum îl cheamă, mă, frate, din X-Men, pentru cine e așa mai cu... ce s-a auzit, mă? Cyclops! Unde mai luat dănuțule? Ia vezi, mă, bossule! Dănuțule, unde te-am băgat așa? Până noapte. Nu mai nebunii dănuțule. Hai să dăm și un el. Așa, trișează pe acolo. Ai grijă! Grijă, numărul meu de telefon. Era să zic. Așa de... Ai văzut? Be careful, my man. Transporterul de ghidon, nu știu dacă s-a văzut. Deja am așa mici emoții, mă, tot uit după ursuleți. Adică la o fază de aia aveam cât? 5 la oră? 10 la oră? Habar nu, n-aveam. Să aveam 5. Dacă aș fi avut 2-3 km în plus, îți fura ghidonul, te trage într-o parte așa, pac, și numai decât te răstorni foarte simplu și frumos. N-ai cască, ei bine, atunci lucrurile ar putea fi un pic mai tragice. Așa că vă invit pe toți să vă luați cască. Urcă, bă, urcă, bravo! Da, mă, dănuțule, mă, ce avem, mă, dă... Bea tot apă! Carlos! Salut! Mergi în față? Da! Ha! Ce, mă, dănuțule, e vreo problemă? Nu mai știi drumul, nu? Stai miște, că știu că nu știi drumul. De ce o vrei la stânga? Nu știu. Bă, fraților, trage atât de tare ATV-ul ăsta, că nu prea mai am așa unde să-i dau H. El, scuze. Trage bine rău de tot. Ia uite-o. Mamă, sare aici de dușca berbeleacă. Ia uite. Am avut roțile în aer. Opa! Oh, cât ai bușteanu aici. Mi-a făcut la praf de... Mamă, ce ia un scutul ăla, bă. Ce dragă mie. Vreau ce frumos că luminează butonul ăsta. Și butonul este de la XTC Lights și instalația este de la XTC Lights. Puteți cumpăra tot pachetul, să spun așa. Am vorbit cu ei și le-am spus să... Și cum ar fi dacă mi-ați dat un cod de reducere pentru audiența mea? Că știu că vă doriți, că de-aia mă întrebați. Așa că puneți bănuții pe dreapta și așteptați o leacă. Oricum, vă mai anunț eu pe Instagram, la Goguci, pe TikTok, la Goguci, Goguci peste tot. Ha, mă, iarbă, mă, uite, mă, iarbă, mă, nu mai e praf acum, mă. Singurul praf este planul lui Dan Dalaub aici. Ăsta e lucru praf. Că vă spun eu că nu știu unde e. Aici e, buba mare. Ia uite pe unde m-a luat, mă. Bă, bă, mâncat, să-și gura ta, dă-i, arde-l. Ha, mă, să încerc elul. E de el aici, auzi, 12-14% și din nou zici că sunt pe terenul de fotbal. Easy! Dă-i, dă-i, dă-i! Dă-i, dănuțule, nu-ți bate joc. Mai acum să mi-l arăt pe el. Bine să mi-l arăt și mie, că nu știu. Mai să scot o probă asta. Ia să vedem. Ia. Mamă, mă, oalo. Ia aproape 70 la oră în el. Be careful. Era să intru în tine, băi. De ce? T-ai oprit așa, eram în viteză. M-am oprit încet. Aia da. Te rog frumos, mai multă atenție. Be careful. Ai grijă. Ai grijă. Cine zice? Numai așa zice. Ai grijă. Stai la un loc. Nu mai zic cât e în H, că n-are rost. Eu nu promovez mersul tare cu ATV-ul. Da, aveți mare, mare grijă. Că nu este un utilaj cu care să mergi tare. Nu e motor, nu e Can-Am Spider-ul meu. Bine, nici cu ăla nu se merge tare. Stai, bă, la un loc.
Cu ce rău e că nu văd nimic. Ce mă, păi așa e mai rău. Bine, dă, ia uite câtă cracă are sub el, ia uite, ia. Dar nu știu că te uiți la acest vlog, uite de alea că sub ATV-ul tău. Cer eu scuze. Mamă, cum facem mai să nu le înmolim? Că eu azi chiar nu mai vreau să mai stau să spăl la două noaptea. Ia că știe el un drum. A știut sau nu? Eu o iau pe aici. Nu, nu s-au de claxonul ăsta, dar abia aștept să dau jos. Ce vrei să-mi arăți, mă? Vrei să dai mare că tu nu e balta aia? Nu văd nimic. Blană! Vrei să dai mare că nu e balta sau ce? Eu am luat balta, ce-ai? I-am zis că nu vreau să o iau. Aaa, e că nu se vede nimic când te filmezi acum, se văd doar far. Vrei să nu-l murdărești? Păi n-am de când să stau să spăl la el. Păi nu în seara asta, mâine. Păi dacă pleci la Pitești. Unde să pleci? La Pitești. Pleci? Nu, mă, am glumit. Am mă, fii serios că nu te crede nici lumea, nici eu. Mai ținea Dan la culoarea TV-ului. Aoleu, ce v-am zis, mă, n-am ce să mă înțeleg. Ce-o căutam pe acolo, că nu e drumul acolo. Hai, Gogule, te aștept. Mamă, cât de sus a dus, insane. Are vreo întâlnire, mă, ăsta nu vrea să vină? Oh, vedeți, mă, cu ce trebuie să mă lupt eu de fiecare dată. Muncă de convingere, tată, cu el. Stai să vezi că îmi zice acum că e ATV-ul greu, că face, că drege. Așa m-a pus, mamă, dar ce-mi plac cum dau alea treacul și că e Lexus LFA. Pun o poză aici pentru cine nu cunoști bine, să-ți alea să-i fac uri. S-a întors, mă, se întoarce. Unde a luat-o, mă? Uiulu. Ok! Ok, Google! Nu e drum? Ba da! E drum pe acolo? Bă, ne facem, hai! Îți plac farurile astea miraculoase? Mamă, ce bine arat! Zici că sunt ăla din X-Men, Cyclops! Arată bine! Arată super! Doamne ajută. Și acu ea, ia să-l auzim. Unde-i dănutul pe drum? Pe unde-l luăm? Wow! Ce frumos! Ce frumos e, bă! Hai să luăm o cură de apă, uite, după urcăm pe acolo, până minișul. Am să trebuie să ne dăm o leacă mai departe, de pădurea asta, zic. Da? Da. Nu știu, poate apare vreun... Păi am zis de urci, frate. Ne dăm o leacă mai așa, că... Și lui Dan e frică de urci. Bine, cui nu e? Cansul care vine cineva, haiți, ne urcăm pe ele și i-am dat. Deși ursul râde de mine când o-i dat drumul la ăsta. Că aia și gura lui. Ia uite banda asta, LED. Ia uite banda asta cum a plecat. Dar bine, s-a resetat. Se poate seta... Stați așa să stingă LED-barurile. Ca să ne înțelegem o leacă. Lumina care leagă farurile. Uitați, vedeți? Cum porne. Stai la un lumă. E resetat acum, dar poți să-ți alegi tu, să-ți vină, nu știu, 6 LED-uri, să lumineze cu roșu și să o șileze pe albastru sau pe alb, sau poți să faci o multitudine de chestii. Ce nu-mi place mie este că se văd acele puncte, acele LED-uri jos acolo și urăsc treaba asta și faptul că nu este îndeajuns de puternică. Nu mă așteptam să fie atât de greu să umblu la lumina asta, numai că fața este diferită față de spate, pentru că pe față n-ai cum să pitești LED-ul, banda LED pe care o pui și eu găsesc o soluție. Dă-mi. Eu gândesc o soluție, să luăm ceva mult mai puternic, oricum asta a dat comandă de piesă nouă pe față, de origine, piesă nouă pe spate de origine, LED-baruri, bulbaruri, mai stați aproape și ce zic, pauză. Hai, Gogule, că te mănâncă lupii, băi! Mamă, bă, ce creepy e, bă, e creepy! Dănuțule, mâncați-ași cura ta. Ia uite, și acum ai bățule, Danei. Hai cu tata, hai. Bă, n-ai luat-o din prima, bă, tată, bă. Ce, mamă? Hai să-ți arăt eu, Dănuțule, cum se face.
ce înseamnă să ai X10 și să vireze atât de mult. Și crăcile astea în fața mea, ce zic? Vedeți? S-a luat în prima, virează mult mai mult decât acela. Mamă, și-a venit noaptea peste noi, mai e o leacă de lumină. Urmează ceva foarte frumos cu Pepsi pe Instagram. De-abia aștept să postez, de-abia aștept să vedeți. Bă, ce se văd toate pânzele de pe aia acum. Am filmat, desigur, cu ATV-ul, again. Și m-a ajutat Rărășică în caia jgurița lui de nepoțel cu minte. By the way, Rareș are 10 ani și este nepoțelul meu. Pentru cei care tot întreabă, mamă, ce întuneric e acolo. Bă, Dănuțule! Mamă, n-aveți idee unde ne bagă. Mamă, ce m-am speriat, bă, gamea și picioarele. Eu legit sunt o leacă speriat pentru că n-am evacuare, frate. Pe mine s-ar și broaștele pe sunetul ăsta. Nu e bine, bă, ne-am blocat aici, bă! Bă, Dane! Ce, bă? Vine noaptea rău, frate, și uite, nu vezi nimic. Trebuie să întoarcem. Dar de ce trebuie să întoarcem? Păi dacă n-ai unde în față. Te duci sus și la un dat cobori în stânga. Opa, așa. Mamă, mamă. Vai de mine ce trage, tata. Iar m-au luat emoții. Intră anxietatea aia. Urși. Mama lor de urși. Trebuie să mă uit și în față, trebuie să memorez și pe unde ia Dan. Să mă asigur că pun frâna de picior, nu altă frână. Bine că mai pișc și fața. Dar e jale noaptea, frate, e jale, că nu vezi nimic în puii mei. Vă dați seama cât de rău e la urcare dacă trebuie să urcăm? Editai peretele. Ia vezi, ne-a dus la partea ai peretele. Ne întoarcem? Da! Ne-am terminat! Mai întoarce-te acum, tată! Ce? Mai întoarce-te acum! Am dat pe el. Nu o să zic nimic pentru că... Na. Sper că n-am atins cu spatele. Mamă ce... Aoleu, ce era să dau unul ăla. Cine mai știe drumul, fraților? Eu nu mai știu. Nu mai știu unde am luat-o. Ia să vedem. Ăsta-i. Bine, Dănuț. Oh, ce-mi bate inima. A văzut Cracavă. Pe la spate, am văzut-o de mult, să știi. La mine? Da. Da, nu e nimic grav, bă, îngreb acolo, de repede. Dă-te de spate să o văd. Nu ți-e de urșă? Uite, bă, de sub, de tot, aia groasă. Mai scoat-o pe aia. Asta, mă? Da. Ia uite-l, mă, ia uite-l. Ia uite unde era drumul. Mă, ce pute pe aici, poligar. Bună, ce inclinația asta aici, mă, așa? Ce, mă, Dănuțe, de ce ai luat așa și nu așa? Chiar n-am înțeles. Tu, mamă, rău e fără ochelari, tată. Hai, dăm un el, totuși. El să fie Dănuț. Așa, Dănuțule, că acum am distanțiere, ați văzut, distanțiere, 3 pe față, 3 pe spate. Mamă, cât de plană e cu distanțiere, frate. Cât de mult le-am simțit lipsă. Nu mă așteptam în halul ăsta. Și, Doamne, iartă, mă, stai asfalt? Stai asfalt? What? Nu-mi imaginam. Nu-mi imaginam unde am putut să ieșim. Unde am ieșit să-mi bat picioarele. Ha? Zi, te așteptai? Nu, chiar nu mă așteptam. Stai așa o leacă. Hei.
fură mere, bă. Fură mere, bă. Da, ia și mie unul, da. Au. Și să-i mulțumim. Mamă, ce mere. Ce, cele mai bune mere. Data viitoare vin și pun 5 lei în sărmaie în pat. Da. Nu-l pune aici, că nu ai unde. E full. A? Și unde l-ai băgat? În buzunar. Mamă, tată, mă. Dă că ți-l bag și ție, hai. Ce că ți-am procurat hrana pe seara asta? Uleu, ce m-am speriat azur, fițar capul al naibii. Mamă, ce mi-a sărit inima, mâncați aș gura ta. Am zis că e Barta, e mistreț, ursul, Dumnezeu știe. Că de când am aflat informația cu urșii, pot să văd orice câine de pe tera, că pe off-road că zic că e urs, aici mă repet. Dan e mort de supărat că nu are nemoale aici. Ia uite-l mă, tată. Ia vezi. Mamă, mamă, mamă. Cât o să mă mai mir, mă, dacă îmi trage Georgiana, mă. Oh, Georgiana, oh. Oh, Georgiana! Oh, oh, be careful, Georgiana. Urmează Perez, Georgiana. Mamă, cât de repede. Hai să vă mai sting ăsta, să mai vedeți viteza. Lăsați jos în comentarii cum vă place mai mult. Că țin așa cum vă place vouă. Tema care vă place vouă, vi le-am arătat în vlogul celălalt. Cât e, mă, ceasul? 9:30. Am regalat și un ceas aici, se vede. 9:30 și deja e cam beznă. Poate mulți vor să vadă viteza. Gen cât de repede ajunge la 50, la 60. Ce să mai zic, ajunge în 2 secunde în puii mei, max. Trage, trage, bine, mă. Hai de nu în spatele meu să-ți văd LED-ul rulat, să știu că ești, că nu mai am mandat jos oglinzile, desigur. Nu le sufăr, nu le înghit. Sta la un loc. Uite, bă, ce ăsta pe aici. Bine, nu, niciunul nu-i dau rău, da. Parcă merge cu un pic mai multă lejeritate decât mine. Wow. Are tot, are tendința asta să smulgă ghidonul din mână. Tragă de el într-o parte. Să nu spui că-i de el, aia, shit. Acum sigur să ia de mine, zice ceva de rău, ce să faci? Asta e, mergem înainte. Dacă eu vreau așa, sper că nu e vreo problemă, Doamne. El are downhill assist, mă, ce vorbești. Sunt curios dacă se aprinde frâna singură, gen la downhill assist. Hai să vedem cine este la lac cu cortul. Eu mi-aș opti mie o păsărică, că se strânge lumea pe aici. Poate ne dau și nouă, băieții, un mic, o ceafă, o nebunie, o atenție. Mamă, aici mi-e cel mai frică să nu dăm de urs. Aaaa! Cred că asta e zona unde a fost văzut ursul. Op, așa! Aaaa! Tată! Hai, fițar, downhill-ul assist! Să-ți fie, dă-i viteză! Că uite, ia, uite al meu cum a ieșit din downhill assist. Se duce și s-a dus. Așa, Dănuțule, sper că ai luat-o ca mine. O iau bine rău de tot. Ce, mă? Mamă, cum a sunat asta. Cer eu scuze. Vedeți? Pun pe vlog. Adică, și cu rele și cu bune. Trebuie să vedeți cum e Gogu și realitate. Că eu, cum mă vedeți pe vlog, așa sunt și în realitate. Odată cu vizualizările, cu cât crește mai mult acest canal, cu atâta vin giveaway-uri din ce în ce mai repede, mai multe, lucruri mai mișto. Visul meu este să dau un ATV giveaway, ceva mai mare. Dănuțule, ești bine, tată? Nu mai zici nimic. Mi-e sportul ăsta, că eu nu prea am mers așa mult cu el pe sport, deci... Dacă strănuți și mici degetul, un milimetru, s-a dus în 30, 40. De nicăieri. Vedeți voi, punând luminile alea jos acolo, accentuez orice groapă care îmi vine în față, vă dați seama, se face umbră în ea și eu am impresia că are 5 metri. Accelerat să fie el sigur, că mă bag eu în fața lui. Uite-te, bă, la el. Tot la fel, spam în comentarii dacă vreți să ne băgăm la nămoale foarte adânci cu acest ATV. Wow! Și eu sunt curios, la fel ca și voi, despre cum va ieși din noroi. Ați văzut că există varianta acestuia și în MV, adică Mud Version. Opa, așa! Și nu este cu extrem de mult mai diferit decât acesta. Nu știu exact cum e cu început softul motorului, dar eu chiar cred că acesta se descurcă excelent în nămoale. Adică, pe bune, frate, ce trebuie mai mult de atât? Eu dacă mi-aș lua Can-Am, nu mi-aș lua XMR, pentru că vine cu downgrade pe suspensie. Ai multe downside-uri, doar așa, ca să poți să faci nămoale. Pentru că la modul real, frate, de câte ori te bagi, nu? De câte ori? Iar ai luat-o, mă, prost, Dănuțule. Hai de drum de aici.
Stai la un loc. Hai că pe aici asta e stâna ăsta, poate iar mai alergă câinii aia. Distruși la cap. Paolo, Dănuțe, am luat-o pe un drum atât de prost. Ia auto pe dreapta. Salvează-te pe tine. Uite, fivar, culo al naibii să fie. Ia, stai că mă opresc la tine, mă, ia. Ia. Păi, ți-e rușinea și ți-e așa o leacă. Ce oi avea? Du-te acasă. Hai că e noapte, e târziu. Să nu dea sfântul să vii după mine. N-auzi? Ia uite-te la el, mă. Ia uite-te la el. Hai cu mine acasă, hai, hai cu tata. Hai, haide. Haide. Hai, mă. Ce faci, mă, Dane, mă? Ce, mă, Dănuțule, mă, e vreo problemă, mă, dar mergi așa încet? Fa, mă, Dane, mă, că vreau să văd om în spate. Vreau lumină în spate, că... Că vine ursul, tată. Vai de mine, bă, cu băi! Mamă, cât de mult îmi place, băi! Mamă, mamă, chiar e diferență, frate, că nu făceam așa, o diferență mare, mă, între ce avea și ăsta. Mamă, Dane, ce braț am făcut, Dane. Nu văd nimic. Da, ia de aici. N-am nici amică idee unde sunt. Dar cred că pe aici se mai putea coborâ. Ca să nu mă babă în toate nămoalele alea. E bine, mă? E bine. El crede că dacă ia pe shortcut și scapă de nămoale, mă face pe mine. Înțelegeți? Ia uite-l, ia uite-l. Stai la un loc, nu-i dat tare, băi. Mamă, altceva cu el de limitat, tata. Altceva, distanțiere. Hai, Dănuțule, ce faci? E vreo problemă? Ce ai zis la un moment dacă mă faci? Este ceasul 10 fără 30 de minute. E 10 fără 27, 28 de minute, ceva genul ăsta. Deci în curând se va face 10. Opa, așa. Iar noi n-am ajuns în adâncul pădurii de tot, gen în inima pădurii. Dar o facem acum. Mamă, uitați la ciotul ăla, ce m-am speriat de ciotul ăla. Armama lor de cioturi. S-a dus pe jos, bă, să evite nămolul, bă. Ce s-a întâmplat cu Dan, fraților? Care e problema? Ia să vedem, uite niște ATV-uri acolo. Ia, mă, nu e nimeni cu portul, mă? Ba da, bă. Sunt niște mașini. Da, bă, ia uite, mă, cât sunt. Singelet, baru! Ia uite, mă, ia uite, bă. Iete, bă, ce frumos, bă. O, respectele mele, salut, băieții! Păi ia-ți, mă, ceva urși pe zona asta, că ne-am luptat cu ei, tată. Momentan nu. Păi, mă, să coborâm și noi acolo, mă. Sunt în spatele tău, Dănuțule. Bă, sunt urși, bă, e frică de urși, animale sălbatici. Face ceva de mâncare? Cort, cort. Să rămână. Ia, uite ce frumos. V-am pupat, ceau, mă. Hai, noroc. Hai, bă, ușor, mă, băiatule, mă. Mamă, ce dă, da. Praf, ia uite, ia uitați praf aici. Mamă, ce am în ochi. Acum ne vom duce mai adânc în pădure. Ești ok? Hai zi, mergem, da, mergem undeva sus să vedem. Da, să vedem. Mergem așa în cel mai înalt punct de aici. Unul din cel mai înalt, da. Hai, deci ați auzit, fraților, mergem într-un punct foarte înalt de pe zona asta să vedem dacă vedem ceva. O să oprim și ATV-urile, știu, inconștiența din partea noastră. Te-am băgat pe tine înainte să te prindă pe tine, dacă e vreun urs ceva, nu prea e cel mai fericit. Ca uite, bă! Uliu, ia uite-l, ia uite-l. Ăsta e vultur, bă. Bubniță. E bubniță. Bubniță, bă. Ha, ce plană. Era bubnița. Era bubnița, ai văzut? Nu știu, l-am văzut ceva, dar nu știu. O să vezi pe vlog, sper că se vede. Nu se vede pe GoPro ăla. Se vede, mă, că l-am dat pe 800 ISO. Ia, oprește-o, leacă lumina. Oprește ATV-ul.
Și luminile? Și lumini tot. Ești pregătit? E absolut bezne, nemul. S-aude o leacă muzica de la... muzica lor. Doamne, cât de creepy e. Aulu, mâncați-aș gura ta, ai auzit? Dă-i, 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 dă-i. Hai, dă-i primul, dă-i, dă-i, dă-i. M-a aventat iară să fie primul. Dumnezeule mare, s-a făcut pielea de găină. Ia uite bă cât în spate a rămas. Sper că lumina asta roșie nu o să atragă urși. Fiți atenți aici la urcarea asta. Mamă, mamă, ce trage. Mamă, cât de sus suntem. Lăsați și voi în comentarii, urși stau sus, așa? Hai mai întâi, mamă, mâncați-și. Ia uite o lumină acolo, bă. Da, păi băieții. Bă, nu e bine, mă, că ne-am pus aici. Dă-i cu spatele, mâncați așa. Le întoarcem ca să fim gata de fugă. Păi da, mă orbești. Au ce frumos se văd farurile acu roșii, așa. Uleu, cât de înclinat sunt. Ia vedeți, 24%. 24% firar mama lor de ATV-uri. Și zici că sunt pe terenul de fotbal. Băi, ai auzit? Ce? Nu fac mișto. Nu fac mișto. Ce s-a auzit, mă? Cracă. A, un căcat. Hai, mă, frate, mă speria iurea. Nu, nu fac mișto. Hai, dă-i, dă-le încolo, dă-i. Nu fac mișto, dă-i, dă-i firar mama lor. Când s-aude, s-aude, frate. Dă-i, dă-i, dă-le încolo de cel mai înalt loc. Mamă, cât de creepy e în spate, mâncați-aș gura ta. Dănuțule, așteaptă-mă, dănuțule. Mamă, mamă, cât de creepy e. Uitați-vă o leacă. Uitați-vă o leacă cât de creepy e. Ia uite câte muște, bă. Nu ți-e frică? Ia stinge lumina. Mamă, Dane. Trebuie doar să stau o leacă și deja încep să vezi mai bine. Ce-ai și pus contactul? Aia, că capa, acum trebuie să stau. Mamă, lasă vrăgeala, că ți-e frică, dar numai și de tine. Hai până la nămoale, vrei până la nămoale? Nu aș vrea să mă murdăresc. E silă noaptea cu să stau să mai mă și schimb acasă să facă toate alea. Acolo e muci. Unde? Până nămoalele alea. E creepy rău de tot, băi, fraților, cu cuvântul meu. Mamă, să vedeți acum ce ne așteaptă. Vedeți acum ce ne așteaptă, fraților. Concentrație maximă. Am atins. Sunt turci? Vrei să ne întoarcem? Cum vrei tu, dar eu spun că sunt turci. Unde sunt turci? Aici sunt turci. Cum să fie urci? Urci de aia, patru labe aici sunt. Și nu fac mișto. Nu sunt, mă, frate. Hai că merg eu să mă întâlnesc. În pădure sunt turci. Aici, între pomi. Mamă, dă-i. Sunt, mă, dracu, dar se sperie măcar de evacuarea mea de s-o speria, dar ta poate nu se sperie. Dă-i firar mama lor de urmă, mai rămâne și blocați pe aici. Bă, fraților, el m-a sunat, mă, hai mă să ieșim să facem vlog de noapte. Acum am luat panica, că sunt urși, sunt căprioare. E frică și de căprioare. Ideea e că e drumul foarte prost pe aici, adică dacă dai de urs, n-ai unde să te duci. Mai tare de atât, n-ai cum să te duci, n-ai cum. Cer eu scuze la craca asta. Aoleu. Acum luăm toate crăcile toate, că de-aia avem scut. E un drag de mor. Poți să-i dai mai tare acum. A, mai zis ceva, dar mai contează. Te cred pe cuvânt. Ăsta e direct de... Ia uite, ăla era caca de urs. Ascultați ce vă spun. Nu prea mă pricep la caca, dar... Nu știu ce, cred că era de urs. Dacă n-avea nici Dan evacuare, credeți-mă că nu mă băgam. Și vlogurile astea sunt legit periculoase, așa că dacă nu văd susținerea voastră, nu știu cât de mult o să facem din astea. Mamă, ce e aici? Doamne, doamne, ce bezne. Fraților, dați un like chiar acum, dacă vreți partea a doua de vlog de noapte pe off-road. Ca să ne folosim și noi de luminile astea, ne cerem noi scuze. Ia uite și banda aia, dar n-am setat-o, nu-mi place cum se vede, nici nu vă mai arăt, mor de supărat. Ăsta a fost Goguchi cu Georgiana.
El a fost Dan, știu că nu-l vedeți că... Wow, wow, ia uite ce frumos arată, tată, bă. Ea este Liliana, da? Liliana lui Dan. Salut, Danuțule, am plecat. Ciao. Glumesc aici. Și priviți unde rămânem, da? Aici așteptăm 5.000 de like-uri. Până data viitoare, aveți grijă de voi. Mulțumesc pentru tot. Gate on. Mega outro tineretului. Ciao.